Bună ziua, prieteni! Am revenit iară să vedem pe canalul Cristina de la Strehaia. Bună ziua, dragi prieteni! Suntem oțel obosiți, a dat ploaia, azi dimineața, fără la muncă. Și nu prea stătăm o jumătate de oră, o oră. Și am revenit acasă. Așa, că a plecat și fata noastră la România. Și stăm așa posomorâți. Mai tristă după fată, dacă mi-a plecat fata acasă, la România, parcă nu mai vine să fac nimic. Îmi vine să dau cu mine pe pământ. Gata, să A gătați. plecat bucătăreasa noastră, dragi prieteni, la România. N-are cine să ne mai gătești și acum murim de foame. Acum mănânc numai mere. Mere și pere din pom. Mă duc să mai culeg de pe urmă. A plouat odată o grindină din aia, pa, și era cu frig. Așa că vă rog frumos să vă abonați, cât mai mult să abonați, ca să facem și noi 1000 de abonați, vă rog frumos. Da. Ca să nu mai să mă la muncă. Cu găleata în gât. Dragi prieteni, așa vă rog frumos să vă abonați pe canalul lui Cristina de la Strehaia, că nu mai puteți de muncă. Dacă faceți 1000 de abonați, noi plecăm acasă în România. Și așa că uite, nu mai putem, zicem aici. Ne-a plecat și bucătăreasa noastră. Și așa, uite, stăm așa lat, așa. Ne-e foame de murim. Laurențiule, cine mai gătește? Unde e Laurențiu? Plecă. Doarme și la să doarme, toată lumea Păi și doarme. așa zisă. Ne-a plecat bucătăreasa, cine mai gătește, dragi prieteni? E ora 5, ce se mai face? 5 aici, dar la noi la România e 6. Așa că, dragi prieteni, vă rog frumos să vă abonați pe canalul meu, că uite așa nu mai pot. Îmi plecă bucătăreasa și avem nevoie la anul de muncă aici 2 luni. Da. Aveți cazare, aveți tot, aveți condiții, avem tot ce vă trebuie. Dacă voi abonați-vă, pot să vă arătați la prieteni cum să mă noi. Am arătat. Și Uitați. așa, Plantația aveți aceea, mașinile parcați acolo jos, așa că e foarte avem frumos. condiții super. Dacă nu vă place, vă dăm noi banii de la noi și plecați acasă. Da, vă dăm la banii înapoi. Avem cazare Hai, salut, gratuită, Salut, prieteni, revenim. suntem obosiți. La revedere, zi bună!